la pompier nord. Unitatea de prime urgențe au fost aduși 4 pacienți, unul dintre aceștia este în stare gravă, intubat, cu multiple fracturi, se află în investigații la computer tomograf, ceilalți 3 sunt conștienți, au suferit de asemenea multiple traumatisme și fracturi și ei sunt în continuare în investigații medicale. Vârsta pacienților este cuprinsă cu aproximație între 32 și 42 de ani.